Un jurnalist din Alba Iulia a fost atacat dur de către un politician care a început să-și croiască din greu drum către fotorul de primar al Alba Iuliei. Actualmente vicepreședinte al Consiliului Județean Alba, politicianul în cauză a fost foarte deranjat de faptul că jurnalistul a postat în publicația online la care lucrează un material ce cuprindea nemulțumirile cetățenilor din Oarda de Sus în legătură cu traseul viitoarei autostrăzi Sebeș-Turda. Politicianul liberal despre care vorbim lucrează serios acum la propria imagine, iar proiectul viitoarei autostrăzi, Sebeș-Turda, este unul din subiectele sale favorite din ultima perioadă. La sfârșitul săptămânii trecute, mai multe instituții de presă din Alba Iulia și-au trimis reprezentanți pentru a se interesa de nemulțumirile unor cetățeni din cartierul Oarda, în legătură cu traseul viitoarei autostrăzi, Sebeș-Turda. Printre ei se numără și jurnalistul despre care vorbim, angajat la o publicație online deținută de către firma Independent Media. Potrivit surselor noastre, vicepreședintele liberal de la Consiliul Județean ar fi intervenit pentru modificarea materialului redactat și publicat de către jurnalistul respectiv și chiar a avut succes, mai ales după ce i-a contactat pe cei doi deținători ai publicației online. Mai mult decât atât, cu ocazia unei conferințe de presă a liberalilor din Alba, politicianul nostru s-ar fi lansat într-un atac foarte dur la adresa jurnalistului despre care vorbim. Vreau să le spun la albaieleni foarte clar că atunci când se uită la Alba 24, se uită și pe banii lor luați din impozite și taxe. În conflictul apărut, patronii de la Independent Media și-au arătat fără rezerve susținerea față de politician, în detrimentul propriului angajat. În cele din urmă, jurnalistul și-a dat demisia, încetând astfel colaborarea cu publicația respectivă și implicit cu firma care deține publicația. Trebuie să vă amintim și faptul că jurnalistul despre care vorbim a putut fi văzut pe foarte multe panouri publicitare pe străzile din Alba Iulia, deținută de firma Independent, fiind foarte repede remarcat datorită mesajului pe care îl transmitea. Dacă mama îmi spune că mă iubește, verific din 3 surse. În urma acestei povești ne întrebăm firesc cât de independentă mai poate fi publicația online deținută de Independent Media, în condițiile în care un politician poate determina modificarea unui material care nu-i convine. Și ce interes aprins există între vicepreședintele liberal de la Consiliul Județean și patronii de la firma amintită, încât cei din urmă renunță atât de ușor la cel mai important angajat al lor.